Da. Ceea ce ați văzut aici e pentru dumneavoastră. E o muncă de 2 ani la interpreți, chiar la dansuri din luna ianuarie, parcă. Domnul profesor o să vă spună mai multe despre dansuri. Să știți că este o muncă grea, uneori ai și cu lacrimi, pentru că trebuie să înveți. Și când înveți, sunt unele greșeli, scăpări pe care trebuie să le reparăm. Și atunci este un pic cu conflict, așa în ghilimele, dar ei au înțeles, au muncit și trebuie apreciați. Să știți că nu e prea ușor să formezi un ansamblu, să-l creezi, să-l întemeiezi, să aibă niște principii, da? Culturale, tradiționale, populare, pentru că ceea ce am făcut este dedicat dumneavoastră. Este dedicat tinerilor, prin care vreau să le arăt și o altă cale decât calea cea care este, să spunem, mai nocturnă. Acele distracții, discoteci, în care nu știu cât de mult sunt bune pentru viața lor morală. Sau mai bine zis, nu sunt bune. Sunt tradițiile, cele care în trecut uneau tinerii în sărbători, în care se bucurau, în care discutau, aveau o relație, o convorbire între ei, se cunoșteau și era ziua, nu era noaptea. Știți cum cei care ați vorbit cu bunicii dumneavoastră, străbunicii, cum povesteau că în trecut oamenii în sărbătorile mai importante se adunau în anumite locuri speciale și acolo dansau, cântau și se bucurau. Și chiar dacă consumau un par de vin, două, trei, doar atât. Fără scandal, fără nimic. Mai mult de atât. Era mai bucuros dacă erați mai mulți. Pentru că este o muncă depusă aici, sunt niște bani cheltuiți, pe care noi vrem să arătăm că satul nostru este demn de apreciat. Satul Costești este un sat frumos, un sat cu oameni gospodari, un sat care prețuiește cultura, tradiția, tot ce este popular și are legătură cu partea religioasă. Mă bucur pentru dumneavoastră, pentru că consider că prezența, simpla noastră prezență, este dorința de a vedea că se face ceva deosebit în satul nostru Costești, să ridicăm satul pe culmi mai înalte. Deci noi am apărut de așa pe postul de televiziune, pe postul TVM Botoșan, pe postul TV Plus Suceava, în zona noastră nu se prinde acest post și vom căuta să mergem mai departe. Vreau să mulțumesc celor care ne-au sprijinit, domnului profesor coregraf Mihai Fediuc, este de față, veniți aproape aici, domnului primar, care iarăși este aici de față, domnul primar, vine, nu-ți fac nimic, nu, așa. Și copiilor, părinților, care unii, să vă spun sincer, au pus bani în buzunar la ei ca să plătească pregătirea. Ce vreau să spun? Copiii, deci am început la cupitolaca satului să cântăm, adică undeva pe acolo pe deal, dar acum sunt copii pregătiți care merg la școala de art populară, fie anul 2, fie că sunt în pregătire, am câștigat concursuri, Costești, și au luat locul întâi pe județul Botoșani la folclor religios, prin fetița dumneavoastră din stat, Iogan Andreea, iar Răzvan, acum 2 ani parcă, a câștigat locul întâi pe județ la folclor cu un cânt autentic, nu? Așa, deci sunt copii bine pregătiți, cei care sunt în curs de pregătire, să știți ce s-a cântat a fost live, în direct. Ați văzut, aveau emoții. Unii erau în stare să ducă în microfon, să arăgă de emoții. Pentru că nu e prea ușor să fie atâta lume și tu să le cânți pentru niște copii care n-au cântat. Au mai cântat ei, nu zic, dar în 2 ani n-am avut așa de multe spectacole încât să se obișnuiască cu tot, cu scena. De aceea vă mulțumesc dumneavoastră pentru prezență, mulțumesc copiilor pentru că au muncit, uneori m-au enervat, am țipat la ei, unii au plâns, le-a trecut și mie și lor, dar era și frumos. Și mulțumesc părinților pentru că au avut încredere ei și au lăsat. Acum vreau să dau cuvântul domnului profesor, domnul primar, pentru că ei împreună am reușit să facem și sperăm să continuăm mai departe. Domnul primar, avem nevoie mult de ajutorul dumneavoastră, pentru că unde te duci, trebuie să deschizi, cum spune vorba populară, ușa cu capul. Pentru că dacă n-ai nicio mână, nu poți deschide ușa. Și atunci avem nevoie de sprijin. Este foarte greu, pentru că nu avem încă tot ce e necesar pentru un ansamblu, dar cu timpul sperăm că domnul primar să ne ajute și va fi meritul lui dacă face aceasta, pentru că e un primar, trebuie să fie un gospodar și este, și cred că o să facem treabă bună. Acum, dăm domnul, care dintre voastre, ca să nu fac aici...
Nu vă bătesc, vorbiți care vreți. Dragi cetățeni al satului Costești, comunei Rechiți, vă spun, Hristos a înviat. Dacă până acum Costeștiul, Răchiții nu au avut nimic, erau legați mai mult de oraș, de discotecă, de altele, dansuri, știu eu, din afară, oricum un popor, să știți dumneavoastră, se caracterizează și se recunoaște prin vorbă, port și tradiții. Deci acești copii deja au adus în mijlocul dumneavoastră, sunt copii extraordinar de buni și vă rog să-i sprijiniți toți dumneavoastră, pe dumneavoastră vă rog toți părinții, ca să le reușim să le facem costumii. Până acum le-am adus noi, nu ne-am putut. Dar cu timpul domnul primar probabil o să rezolve și problema asta. Și această tradiție, pentru că n-a fost niciodată în satul Costești, rog tare mult dumneavoastră să sprijiniți, trimiteți toți copiii, cei care sunt la școală, cei mai mari, sunt cavaleri, care, domnișoare, sunt la liceu, să vină, pentru că eu voi veni permanent, voi ține legătura cu părintele Cașcaval și cu domnul primar și voi veni permanent, pentru că văd că aici este o potență, se poate face. Sunt copiii inimoși, sufletiști și oameni frumoși care îi clădiți dumneavoastră și au fost clădiți și cresc în fața dumneavoastră și eu zic că merită, chiar dacă sunteți aproape de oraș, să demonstrați cum alte comuni cu mari tradiții o demonstrează că au folclor autentic. Și ați văzut la dumneavoastră că ei dansează exact mai mult spre stilul de dans al dumneavoastră. Eu le mulțumesc acestor copii, vă mulțumesc dumneavoastră părinților care i-ați îndrumat și ați fost de acord să vină la repetiții și la muncă. Nu mai spun ce a spus părintele, că mai fost și greu și mai, știu eu, discordii și alte discuții, dar oricum ei au muncit, se vede, este foarte greu, foarte greu în coreografie, atât timp să îmbini muzica cu strigătura și cu pasul de dans și cu desenul de, scenic, este greu. Dar acești copii au învățat și mă bucur tare mult. Eu în final vreau să vă urez în continuare sărbători pascale fericite, să vă dea Dumnezeu sănătate dumneavoastră la toți cei dragi și toți cei care vă înconjoară. Și Hristos a înviat încă o dată. Hristos a înviat. Bine ați venit să vedeți spectacolul cu copiii dumneavoastră. Și în primul rând țin să-i mulțumesc părintelui Cașcaval. Primul merit este al dumnealui, al doilea al domnul profesor și instructor, care dacă nu erau împreună nu putem ajunge. Al treilea merit este acestor copii care în scurt timp s-au dat silința și au realizat multe dansuri, muzică populară, cum alte comuni nu le are. Chiar și noi, comuna Rechiți, nu am avut așa ceva, n-am fost de când știu eu, n-am fost niciodată, din care cred că în continuare vom avea, cu ajutorul părintelui și al domnului instructor, echipă de dansuri, muzică populară și, după câte am înțeles, cred că și o formație de muzică populară. Ca comuna Rechiți și, în primul rând, satul Costești să fie primul loc din comună, cum poate stăucenii, cordărenii, vornicenii, alte comuni să aibă și noi să nu avem și noi cu cine mândri. În primul rând cu acești tineri și nu numai cu acești, o să vină și alții când o să vadă că avem spectacole, avem organizări din astea, o să încercăm să mergem și la alte concursuri, la alte spectacole în județ. Domnul director Ilie ne-a promis că o să ne... De acum am intrat și noi în rândul formațiilor de dansuri și muzici populare, cu domnul instructor o să ne invite și la alte spectacole în alte comune, când sunt evenimente, și numai puțin decât pe data de 11, sâmbăta ce vine și duminică, avem un spectacol la Popovuți,
care e formația de muzică populară și dansuri împreună cu părintele și domnul instructor, vom fi pe scenă, care vom arăta la Târgu Aglozou de ce este în stare satul Costești. Eu nu vreau ca să vă pierdeți prea mult timp, vă mulțumesc din suflet, în primul rând părinților care ați ajutat copiii, dacă noi, care ați putut, care nu să-i ajutăm în continuare, noi toți cei care suntem împreună o să încercăm să păstrăm tradiția care s-a pornit acum. Vă mulțumesc și vă doresc o zi bună în continuare și un Paște fericit cât mai este. Să trăiți, la revedere! Da, am uitat să spun, să mulțumesc frumos domnului profesor pentru o parte din costume sunt de la dumnealui, de la Ansamblu Balada, o parte din costume sunt de la Liceul Dumitru Negreanu, de la domnul director, pe persoană, domnul director Balan Liviu, care ne-a ajutat să avem totul așa cum se cere în întemeirea unui ansamblu. Vom participa, cum a spus și domnul primar, la spectacolul care are loc la ferma Păbăuți și vă așteptăm acolo. Și să știți că doi dintre tinerii interpreți, Leogan Lavinia, pardon, Leogan Andreea și cu Filote Răzvan, vor participa la concursul județean de la Bucecea pe data de 18-19 mai. Acest concurs este ținut de către Consiliul Județean, dar și vreau să spun că vor cânta împreună cu rapsozul Botoșanilor. Deci noi vrem să ne facem un CV bogat, cu activități în care să arătăm întemeiat că suntem buni sau aproape de buni, pentru că este drum lung. Este munca noastră tuturora, toți într-o comunitate, nu este prea ușor, așa cum și spus. Sperăm să vă obișnuiți cu spectacole care le-ați văzut și ați văzut și astăzi. Sperăm să-și vă și placă, adică să văd mai mulți oameni, pentru că atunci când muncești pentru cineva, vrei ca acea muncă să fie apreciată. Iar dovada aprecierii este simpla prezență a celor care, pentru cei care tu ai muncit și ai vrut să le arăți. Sperăm, de adevărul este, se vede de an de an, că tot mai mulți oameni încep să vadă că este ceva deosebit ce se face în satul Costești. Vă mulțumim tuturora pentru prezență, pentru ajutor. Vă dorim în continuare Paște fericit și dacă mai rămas ceva din dămângeană, mai luați. Dacă nu, asta e viața. Sănătate și mult bine. Hai, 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 hai